Wow, salut la un nou episod. Vedeți, la mine este 6 fix. Deci până la 7 fix noi ne vom juca Star Stable Online. Un joculeț nou, eu m-am mai jucat. Deci noi până la 7 doar pe asta ne vom juca. Vreau să vă prezint de unde cei care vreau să-și facă jocul. Vreau să vă arăt de unde începe și chiar să și mergem acolo de mult de mers. Mamă, stai că acum era să opresc camera. Scuzați televizorul, doar că m-am uitat eu la ceva de aia nu puteam. Eu, uitați, ăsta e calul meu. Pentru că tu poți să-ți faci un cal la început și nu-mi place calul ce mi l-am făcut. Doar că acum nu mai am ce să-i fac. Bine. Eu alunecat pe picioarele din spate. Deci jocul are și foarte mult lag. Asta e problema. Eu aș vrea să dau jos astea de pe cal. Cine știe să-mi scrie în comentarii cum se dau chestiile jos de pe cal. Pentru că eu încă n-am aflat cum se dau chestii jos de pe calul meu. Aici chiar nu știu ce trebuie să fac. Să dau aici pentru ceva, ok. Asta e tot ce pot să fac eu. Ăla nu l-am încă deblocat. Să mă dau jos. Și plus. Aici e pentru un alt joc, doar că eu mai am până să mă conectez la ăla. Mai am până mă conectez eu la acel cont. Până atunci eu nu voi putea să fac astea pentru XP, pentru că am nevoie de XP să dau așa ca să mă conectez, că acolo am cai mai buni. Acum nu am cai, am 2 mânci. Trebuie să-i cresc, doar că îi creștem și după aia vom face pe televizor se uită frate meu. Deci să nu băgați în seamă la ce se uită frate meu, are doar 4 ani, mic. Nu chiar 4 ani, are 7, 8, are 8 ani, scuzați-mă, dar că el se uită încă la astea. Eu am 11 ani, dar n-am ce să-i fac și pe aia iese. Deci fiecare cu mofturile lui. Păi eu acum pot să le iau și așa, dar pentru că eu sunt destul de avansat pe joc, o să dau movizenuri acolo și level up horse. Gata. Dar eu nu înțeleg de ce nu am trop unlocked. Zice că l-am deblocat. Doar că, uitați, eu când mă sui pe cal, după aia dau ăsta, îi dau așa, trebuie să l-am la trap. Pac, para, pac. Așa, ăsta e tropul normal și e tropul ce mi-l dă joc. Și un mini jump. Până nu faci toate misiunile de pe insula asta, nu mai știu care e ultimatul, nu vei putea trece. Vii aici doar că te va opri fata aia, pe mine nu mă oprește pentru că e terminat. Și acum voi arăta tot de pe insula asta, hop. Primul lucru este calul ăsta. E fain așa, e mai urât. Bă, să-i trop. Măi, cante.
Se impune eu ăla și calul ăla arab. Ok. Și îi dăm față, pac. După aici avem un Clearancial Horse. Un cal Clearancial care rămâne un cal greu. Mamă, frate, da. Nu sunt cel mai bun pe controle. Și pe aia ăștia scai de aici. Îi dau jumping. Ok, după aia scai ăștia. Nu cred că pot să intru sărin sau... Ba, pot da lăsați, vedeți asta, ăla și calul ăla. Și acolo, aici trebuie să mai fie un cal, doar că nu îl văd. Să merg mai departe. Mai sunt oameni. Vedeți, omul ăsta e player, dacă v-ați dat seama. După aia, voi la focul veți veni casa pentru misiune. Și la focul ăsta, tot la focul ăsta se va termina ultima voastră misiune cu cai. Da. Ok, și avem aici, vreau să intru. Aș vrea să intru. Da. Deschide-te. Ok. Avem o iapă. Sengrea, dar cu mânz. Și după acolo doi cai. Merge și la ei să-i vedeți, să-i liniștiți. Iar jocul ăsta, pentru că nu am uitat. Uitați. Se impune în ăsta și calul ăsta. Amenii mai mare ca el îl văd. Doar că și amenii tot lipit. Doar că eu sunt player, nu sunt PC. Și de-a răceare de mai sare peste obstacole. Gata, fratele. Deci, asta-i. Nu-i jocul ăsta cel mai fain dacă nu ai chestii cum ar fi cai sau un skin fain. Eu pot să-mi iau pot să-mi fac niște skin-uri foarte pot să-mi fac un skin foarte frumos. Puțin bani. Pot să-mi poată fac. Bă, la mie nu-mi sară calul. Pe abia-am arătat. Ba da, vi-l-am arătat pe ăla. Doar că cred că un player care și-a jos și-a lăsat calul. Da, noi vom pleca de pe insula asta pe insula mare. Uitați ce mare e. Eu n-am văzut-o pe toată. Hai să stați, pot să dau zoom? Nu, pentru că aș vrea să mergem acolo. Sau nu acolo. Uite. Aici. Vreau să mergem. Pentru că mai vedem și noi ce cai se vând. Eu nu am eu bani, aș vrea un cal nou. Măcar altă culoare, nu ăsta, că chiar îmi place culoarea lui. Știți, mi-aș dori să-i schimb măcar culoarea, doar că nu pot, numai dacă îmi fac un nou, pentru că pe contul ăsta eu voi avea mereu calculați. Seama ce somnii și eu trebuie să stau o oră. Când vă gândiți că eu nu mai pot să somn și trebuie să stau o oră. Și abia 6 și 8. Eu mă voi lua după ăsta, că vedeți, zice că o trecut 9 minute, dar de la 6 fix. Să văd. Ba, chiar 9 minute trecut. Ok.
Ok. Dar o să mă iau după ăsta. Ah! Din păcate nu pot să trec pe aici. Pentru că e ăsta. Dar eu pot să trec pe acolo. Nu înțeleg logica jocului. Mai am ăla și ăsta de cumpărat cai. Și pe aia trecem la misiuni. Doar că acum vreau și eu să stau așa, să mă prind cu calul. Fug așa frumos cu calul meu. Scuzați că mai las așa să se audă de pe televizor, doar că eu mă fac aici, am o problemă și trebuie să mai văd de problema mea și de aia. Mă, și aici se vând cai? Nici nu știam. Și încă ce cai! De aia nu o să am niciodată bani. Poate reușesc să-mi iau un cal așa mai slăbuț. Cel mai slab e primul cal negru. Adică ce, că nici ăsta nu e cel mai slab. De ăștia cât costă? 1000? Ăsta e 1000. 69 doar personality. Ok, building horse. Go building random. Ok, your stage. Aici. Doar că eu nu am bani stalion. Doar că eu din păcate nu am bani de calul ăsta. Dacă aveam bani, ce ieșea. Dar nu am bani de calul ăsta. Dacă știți undeva unde sunt cai așa mai slăbuți să-mi cumpăr și eu să-l schimb pe ăsta, lăsați-mi în comentarii că îmi doresc să renunț la calul ăsta. Noi trebuie să mergem în partea aia. Deci cred că tot va trebui să mă sui. Da, sar, calule! Da, doar că sunt foarte frumoși ca ăia. Cred că îmi bag așa puțin mamă acolo. Eu nu pot să duc acolo. Nu știu, stai să văd ceva. Prieteni. Ok, venim aici. Este interesant. 330 de luni. O lună. Star Coins. Uite, e de Star Coins. Aoleu! 30 de euro. Și 16 euro. Doar 500 și nu sunt cai de 500. Am nevoie de 30 de euro. Nu știu. Dar stai că eu nu înțeleg ceva. Trebuie să văd ceva, stați un pic. Că oricum acolo nu putem mere, deci chiar nu avem ce face. Mă dau jos de pe meu. Dacă vă întrebați, vreau să văd care e cel mai ieftin cal. Da, greu dă. Știți? Frate.
sau care știu că o să fac rost de banii ăia. Frate, nu pot să mai intru la cai să văd. Nu știu de ce ăia sunt cei mai scumpi. Și ăștia sunt cei mai normali cai. Cu ăia, ok, gata. Pot să-mi iau așa, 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 așa. Mamă, pe câte din astea pot să-mi iau cai. Ui, ăsta e preferatul meu. Ăsta îmi place mie. Și din aia. Eu am 75. Și... Ba, dar nu știu, n-am niciun chef de filmat o oră. Și nu... Și editorul e și plecat, nu, vine doar în martie editorul meu. La sfârșitul lui martie, pentru că e plecat cu familia sa. Martie, editorul și eu nu pot să editez, să fac mai multe episoade cu ăsta până într-o oră și după aia direct le combin și gata, doar că nu făceam doar 16 minute de filmare și de asta mi-e cel mai ciudat că nu. Bă, dar eu n-am jocuri pe care să stau cu orele. Place. Știam. O să vă să-mi cumpăr și eu atâta să-mi iau de aici un cal. Îl strâng eu. Îmi iau alocația. Mă duc și fac 50 de euro pentru că alocația e 250 de euro și am noroc. Și automat. Bă, copile, cum tu la 11 editor? Da, am editor. Când fac un video, vreau să mă trag de primele mele videoclipuri, primele 3 nu sunt editate. După primele 3 sunt editate. Toate o să ziceți că nu sunt editate, doar că ele sunt editate la maxim. Și de-aia nu prea merge. Și chiar nu știu nici ce să fac, n-am niciun caz de filmare. Și uitați, o să mai bine o să încerc până la 30 de an să filmez tot așa mai multe. Dacă pot să trec așa editorul meu și poate reușește și el să facă ceva. A ridicat-o încă, poate nu mă aud și de-aia zic că poate cu editorul meu vom reuși să facem ceva. Eu voi crea acest episod aici pentru că nu sunt stare să fac nimica. Și pe mine nu prea vreau să filmez într-o zi o oră. Eu omul care nu prea stau pe jocuri, abia filmez și poate mă dați dispărut, dar nu, și cu școala e greu. Acum voi încerca să filmez cât mai mult pentru că răcit și de-aia. Eu de luni răcită, de luni nu merg la școală, puteți să mă întrebați pe frate-miu, doar că frate-miu nici nu mă bagă în seamă că vorbesc de el și de-aia nu puteți întreba frate-miu. Și că atât a fost și cu acest episod. Pa, bă!